Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. Bună! Sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi! Sunt Raluca. Nice to meet you. In this series, we're going to learn basic Romanian phrases. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, we're going to learn how to introduce yourself in Romanian. You'll be surprised how easy it is. Are you ready? Here we go. Let's start with a polite and common way to introduce yourself. Bună! Sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi! I'm Raluca. Nice to meet you. Bună! Sunt Raluca. Îmi pare bine. The first word is bună, which means hi or hello. After that comes sunt, which means I am. Then say your name. For example, bună, sunt Raluca. Hi, I'm Raluca. Finally, say îmi pare bine, which means nice to meet you. So altogether, it will be bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. There is also another way to say your name. Instead of sunt Raluca, I could say mă numesc Raluca. Mă numesc literally means I call myself. But we use it to mean my name is. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Hi, my name is Raluca. Nice to meet you. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Again, let's take a look at these 2 ways to introduce yourself. Bună, sunt Raluca. Îmi pare bine. Hi, I'm Raluca. Nice to meet you. Bună, mă numesc Raluca. Îmi pare bine. Hi, my name is Raluca. Nice to meet you. Now, it's time for Raluca's insights. In formal situations, people in Romanian-speaking countries greet each other by shaking hands. On the other hand, if we meet someone we are very friendly with, we kiss each other on both cheeks. So don't be surprised if this happens to you. Do you know how we say thank you in Romanian? You'll learn how to say this and many other words in the next lesson. Pe curând! See you soon! Bună ziua, doamnă! Mă numesc Paul Iordache. Îmi pare bine, domnule. Mă numesc Popescu Georgiana. Îmi pare bine, doamnă. Domnule profesor, cum se spune a fork în română? O furculiță. Puteți repeta încet, vă rog? O furculiță. Puteți să scrieți, vă rog? In this lesson, you're going to learn how to use good manners as you thank people. Sunteți pregătiți? Are you ready? Să începem! Let's start! Saying thank you in Romanian is very easy. It's just one word. Mulțumesc. Mulțumesc. Mulțumesc means thank you. To say thank you very much, you just need to add foarte mult after it. Foarte mult means very or a lot. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Foarte mult. For a simple thanks, mulțumesc will be enough. If you'd like to say more than just thanks, mulțumesc foarte mult is good to use. Now, it's time to listen and repeat. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Now, how do you respond to thank you in Romanian? It's easy. The most common way to say you're welcome is pentru nimic. Pentru nimic. Nimic means nothing. So pentru nimic literally means it's nothing. But we use it to mean you're welcome. So when someone says mulțumesc to you, you can simply reply with pentru nimic. Now it's time for Raluca's insights.
If you're not sure about whether to use mulțumesc or mulțumesc foarte mult, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Mulțumesc can be used with just about anyone, anywhere, and at any time. Bună, mă numesc Masanobu. Bună, eu sunt Andreea. Bine ai venit în România! Mulțumesc! Sunt încântat să te cunosc în sfârșit. Și eu sunt încântată de cunoștință. Să mergem să vedem orașul. Cu drag! Bună, mamă! Ți-l prezint pe amicul meu, Masanobu. Bună ziua! Mă numesc Masanobu. Sunt japonez. Încântat de cunoștință. Încântată de cunoștință! Bine ai venit în România! Lucrezi? Lucrez de 2 ani. Acum am 27 de ani. In this lesson, you'll learn some of the most common greetings used in Romanian. Sunteți pregătiți? Are you ready? Să începem. Let's start. The most common greeting is bună. Bună. Bună means hi or hello. We can use it in formal and informal situations at any time of the day. It's very convenient. Bună. Now, let's look at some greetings that are used at certain times of the day. First is good morning. In Romanian, it is bună dimineața. Bună dimineața. For the rest of the day, we say bună ziua. Bună ziua. Bună ziua means good afternoon. This can be used all day as long as it's light outside. Once it starts to get dark, you can switch to this. Bună seara. Bună seara. Bună seara can mean good evening or good night, depending on the situation. Again, that's bună seara. Now, you can greet people in many different ways in Romanian. Let's review them all again. As a general greeting, bună. In the morning, bună dimineața. In the afternoon, bună ziua. In the evening or at night, bună seara. Pretty easy, right? Now, it's time for a look at insights. If you're not sure which greeting is appropriate to use, bună dimineața, bună ziua, or bună seara, just remember that bună can be used any time of the day. Bună ziua! Vreau să cumpăr un pepene verde. Cât costă unul? Acesta de 3 kg costă 3 lei. Cât este aceasta în euro? Înseamnă cam 60 de cenți euro. Oh, așa de ieftin? Da, în România, pepenii verzi sunt foarte ieftini. In this lesson, you're going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you're in a situation where you need help in English, this phrase can be a lifesaver. Here's the formal way to say it. Vorbiți engleza? Vorbiți engleza. Again, this means, do you speak English? The word vorbiți is a form of the verb a vorbi, which means to speak. A vorbi is known as an e-verb because it ends in e. Most e-verbs conjugate in a similar way. We will show you how to properly conjugate e-verbs like a vorbi in future series at RomanianPod101.com. Now, let's make this sentence informal. This is done by adding ești to the end of a vorbi after you cut the last vowel e. When we do that, we get vorbești. All together, vorbește engleza, vorbești engleza. This is the informal way to ask, do you speak English? The responses you receive could be one of these three. Da, vorbesc engleza, meaning yes, I speak English. Da, vorbesc engleza. Da, vorbesc puțin, meaning yes, I speak a little. Da, vorbesc
puțin. Nu vorbesc engleza, meaning no, I don't speak English. Nu vorbesc engleza. In all of this, vorbesc means I speak. In the last one, we have nu vorbesc, which is the negative form. It means I don't speak. Now it's time for a look at insights. If you want to ask about a different language, just change the word engleza. Here are some language names to get you started. Italiana for Italian, Rusa for Russian, Franceza for French, Germana for German. Hi everyone! How are your Romanian listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Ce carte dorește femeia să vadă? O femeie îl întreabă ceva pe un vânzător dintr-o librărie. Ce carte dorește femeia să vadă? Vă rog să mă scuzați. Aș vrea să mă uit la o carte de pe raftul acela. Ce carte doriți? Aceea despre mașini. Un moment, vă rog. Aceasta? Da, aceea. Poftim. Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci Bine, atunci ce zici de hamburger? sună bine. O să îl aleg pe acesta. Ce va comanda bărbatul? Un bărbat și o femeie se uită pe un meniu la restaurant. Ce va comanda bărbatul? Ce vei comanda? Pizza arată delicios. Cred că o să o aleg pe aceasta. Am mâncat pizza ieri, deci Bine, atunci ce zici de hamburger? sună bine. O să îl aleg pe acesta. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. In this lesson, we're going to learn how to apologize or say excuse me in Romanian. The basic phrase for excuse me is mă scuzați. Mă scuzați. We can also use it when asking a question. Mă scuzați, unde este baia? Meaning, excuse me, where is the restroom? Mă scuzați. Unde este baia? Another way to say excuse me is pardon. Pardon. Just like mă scuzați, we can use pardon when asking a question or when apologizing. Both of these phrases can be used for either excuse me or I'm sorry. But if you really want to apologize for something, it might be better to use a different phrase. That phrase is îmi pare rău.
It means I'm sorry and can be used in both formal and informal situations. Îmi pare rău. Unlike the others, îmi pare rău only has the meaning of I'm sorry and not excuse me. Now it's time for a look at insights. Please remember that if we accidentally bump into someone on the street, we don't usually say I'm sorry, îmi pare rău. Instead, we say mă scuzați or pardon, excuse me. How are your Romanian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Un bărbat sună la cabinetul unui medic. La ce oră trebuie să fie la cabinetul medicului? Alo, cu ce vă pot fi de folos? La ce oră terminați programul astăzi? Închidem la ora 6, dar vă rog să veniți înainte de 5:30. Bine, mulțumesc. Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după-amiaza aceasta am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Un băiat citește din jurnalul său. Care a fost primul lucru pe care băiatul l-a făcut astăzi? Vremea a fost grozavă azi. În după-amiaza aceasta am fost să înot la piscină, iar seara am mers la un film. De asemenea, am învățat toată dimineața. Ziua de astăzi nu a fost rea. O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. La ce fotografie se uită? O femeie și un bărbat se uită la o fotografie. La ce fotografie se uită? Aceasta este fotografia echipei de fotbal a fiului tău, nu-i așa? Care dintre ei este el? Acesta. Oh, el este cel mai înalt. Da, e mai înalt ca mine. Hello, my name is Larisa, and today we are going to learn the top 25 most useful phrases in Romanian. Are you ready? Here we go. Bună! Hello. Bună! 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 Bună dimineața! Good morning. Bună dimineața! Bună dimineața!
We usually say bună dimineața in a very formal way. So I would say bună dimineața to my parents when I wake up, or when I get to school to my professors. It's quite formal. But if I would say it to my cousins or brothers or sisters or friends, I can be friendly and say Neața. Bună ziua. Good afternoon. The next one is good afternoon. Good afternoon. Bună ziua. Bună ziua. So if I see my professor, bună ziua. Bună ziua. First we did hello as in bună. So we use bună and then we add the time of the day. Bună ziua. Bună seara. Good evening. Good evening, we say bună seara. Good evening. Bună seara. We learned how to say good morning, good afternoon, and good evening. Good morning, bună dimineața. Good afternoon, bună ziua. And good evening, bună seara. Cum vă numiți? What's your name? When we meet someone and they don't introduce themselves, we might want to ask them their name. So if they're about the same age and you want to say it casual, you say cum te cheamă? Cum te cheamă? Or cum te numești? Cum te numești? For example, if I see a little girl and I want to ask her name, cum te cheamă? Or cum te numești? However, if I address an older person, I would say cum vă numiți? Cum vă numiți? Or cum vă cheamă? Cum vă cheamă? The polite way in Romanian to address someone is usually to put it in the plural form. Even if it's only one person, we address that person as if there are more people. It's funny because in English you have you for one person or for many people, but in Romanian you can address to one person as if you're addressing more people. And that is polite. Mă numesc Eva. My name is Eva. Let's say we asked the little girl, cum te cheamă? What's your name? And she might reply something like, sunt Eva. Sunt Eva. Or mă numesc Eva. Mă numesc Eva. Most of the times in Romania, we like to say I. So in Romanian, I is eu. Eu. That's why eu mă numesc Larisa. Eu mă numesc Larisa. Or numele meu, my name. Numele meu este Larisa. Încântat de cunoștință. And încântată de cunoștință. Nice to meet you. We have learned each other's names and I feel nice to meet you. I feel that I'm happy to meet you. So I would say încântată de cunoștință. Încântată de cunoștință. I'm a girl and I would put a at the end of the word. Încântată. Încântată de cunoștință. If I were a guy, I would say încântat. So I would end it with a T. Încântat. Ce mai faci? How are you? Usually when we meet someone in Romania, we say, hi, how are you? Bună, ce faci? Hi, how are you? Bună, ce faci? Without bună, just ce mai faci? It's more like, how have you been? Ce mai faci? How have you been? How are things going with you? How has it been going with you? Bună, ce mai faci? Or bună, ce faci? And the conversation would be very fast. Exchanging salutes would be bună, ce faci? Bine, tu? Bine, mulțumesc. Hi, how are you? Fine, thank you. And you? Great, thanks. Sunt bine, mulțumesc. Și tu? I'm fine, thanks. And you? If a professor would ask you, hi, how are you? They would say, bună ziua, ce mai faci? And I would say, mulțumesc, bine. Dumneavoastră? So I'm good, thank you. And you? I use dumneavoastră because it's the polite way to say you in Romanian. If I say you for one person, I would say tu. If I say you for and address
formally, I would say dumneavoastră. It's a bit long, but it's a useful word. I just want to mention one thing about mulțumesc. Just like in the you, for you is tu and dumneavoastră. So short word tu and longer word dumneavoastră, informal, formal. Mulțumesc is the Romanian, 100% Romanian word for thank you. But if we say thank you between friends, we might just say merci, which sounds like French. So it might be easier to remember for some people who study other European languages. But again, the most polite way to say is mulțumesc. Mulțumesc. And if you're between friends, merci. Merci. Vă rog. Please. So one example for very useful when we use please, like, could you please help me? Could you please help me? So I address someone that I don't know and I want to be polite. Like, could you please help me? Mă puteți ajuta, vă rog? Mă puteți ajuta, vă rog? When we want to say after you, we can just say please, as in please go ahead. Or after you, we would say vă rog. Vă rog. After you, vă rog. Or if I order something at the restaurant, a salad, o salată, vă rog. A salad, please. As in, I would like a salad. Just the short version, a salad, please. O salată, vă rog. Vă rog. Cu plăcere. You're welcome. So when someone says mulțumesc and say you're welcome, cu plăcere. Cu plăcere. This is one of my favorite words because I like how pleasure sounds like in English as well and in Romanian, plăcere. Romanians, so we believe that the Romanian language is a very sweet language and plăcere is one of the sweetest words that I know. Da. Yes. Da. Da. Da sounds like Russian because it's the same. Da. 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 Have to be very confident. Da. Nu. No. For no, we say nu. Nu. I did my hand like this, but so for gestures, when we say da, we nod, and for nu, we do like this. So, do you like the Romanian language? Da. Is it difficult? No. Something like that. Bine. Okay. Next one is okay. Okay. Bine. Bine. So for example, I said earlier, hey, how are you? I'm fine. Bună, ce faci? Bine. I'm okay. Bine. Mă scuzați. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. It's a very polite way to say. If you address a friend of yours, mă scuzi. Mă scuzi. If you address it formally, mă scuzați. Mă scuzați. So if I'm on the bus and by mistake I happen to step on someone's foot or something, mă scuzați. Mă scuzați. Excuse me. Îmi pare rău. I'm sorry. So, excuse me is mă scuzați. And I'm sorry, îmi pare rău. Îmi pare rău. 3 words. Îmi pare rău. Cât este ceasul? What time is it? What time is it? What time is it? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? So if someone asks me, cât este ceasul? Cât este ceasul? Or cât e ceasul? Este 11 și un sfert. Mulțumesc! It's 11:15. Thank you! Mulțumesc! You're welcome! Cu plăcere! Unde este toaleta? Where is the bathroom? I want to know where the bathroom is, so where's the bathroom? Unde este toaleta? Unde? Unde means where. Unde este toaleta? Unde este toaleta? Where is the bathroom?
Așteptați un moment. Wait a moment. Wait a moment. Wait a moment. Așteptați un moment. Așteptați un moment. If I address it formally, așteptați. If I say it to one person, informally, așteaptă un moment. Așteaptă. Așteaptă, așteptați. Singular, plural. Cât costă aceasta? How much is this? How much is this? Cât costă aceasta? Or cât costă acesta? The simple way to say how much, cât costă. If it's a female word, aceasta. If it's a masculine word, acesta. Female, aceasta. Masculine, acesta. Aceasta, acesta. How much? Cât costă? Cât costă? Aceasta? Da. Pot să primesc nota de plată, vă rog? Could I get the check, please? The next one is a bit long. Could I get the check, please? Pot să primesc nota de plată, vă rog? Pot să primesc nota de plată, vă rog? The most important word is the check, nota de plată. If you want to say check, please, nota, vă rog. I would do something like nota, vă rog. Mulțumesc. Something like that. Ajutor. Help. Help! Ajutor! Ajutor! Ne vedem mai târziu. See you later. Next one is see you later. See you later. Ne vedem mai târziu. Ne vedem mai târziu. See you later. La revedere. Goodbye. Goodbye. La revedere. La revedere. Can you do the R? Revedere. La revedere. La revedere. We also say pa between friends. Pa. Papa. Or when we address children. Pa. Pa. But la revedere is very common. Nu știu. I don't know. I don't know. Nu știu. Do you know? I don't know. Nu știu. Hello everyone. My name is Larisa, and today we're going to learn the 25 top verbs in Romanian. Are you ready? A fi, to be. So our first verb, a fi, it means to be. Let's see an example. Ea este sora mea mai mică. She is my little sister. Ea este sora mea mai mică. I didn't have a sister, but I do have many soul sisters, and they mean the world to me. A plăcea, to like. Our next verb, a plăcea, to like. Îmi place să mă plimb dimineața. I like to take a walk in the morning. Îmi place să mă plimb dimineața. I usually like to take long walks in the morning, but I'm too lazy to wake up, so that's a bit difficult and rare. A face, to do. Our next verb, a face, to do. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. This time, he did his homework very well. De data aceasta, el și-a făcut tema foarte bine. Good for him, whoever you are. Good job. A spune, to say. A spune, to say. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. She said that she would be home this evening. Ea a spus că va fi acasă în seara aceasta. In this example, a spus is past tense. A explica, to explain. Our next verb is a explica, to explain. Învățătorul explică lecția. The teacher explains the lesson. Învățătorul explică lecția. In this example, învățătorul is a masculine form, so învățătorul is a male teacher. If we want to say a female teacher, it would be învățătoarea. Învățătoarea. A auzi, to hear.
Our next verb, a auzi, to hear. Am auzit trupa cântând la un concert. We heard the band play a concert. In this example, am auzit can refer to us, as in we heard, or is I heard. So I heard and we heard is the same form. Am auzit, past tense. A merge, to go. Our next verb is a merge, to go. Vara trecută am mers la Disneyland. Last summer I went to Disneyland. Or last summer we went to Disneyland. In Romanian, if I say am mers, it can be myself or it can be in plural form we. So I went or we went. Am mers. Yeah, usually if it's a lot of sun, I really don't mind wearing something like this. If not in Disneyland, then where? Don't you think so? A ști, to know. Next verb, a ști, to know. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. I know you're tired, so I will call you later. Știu că ești obosit, așa că o să te sun mai târziu. To know is my favorite word. A ști. Îmi place să știu. I love to know. A lua, to take. A lua, to take. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. I took this medicine when I was sick. In my case, because I'm a woman, I would say când am fost bolnavă. So, bolnav, bolnavă. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. Male version. Când am fost bolnav, am luat acest medicament. And female version. Când am fost bolnavă, am luat acest medicament. A vedea, to see. A vedea, to see. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. We saw a movie at the new cinema last night. Aseară am văzut un film la cinematograful cel nou. A veni, to come. A veni, to come. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. We came home after eating at the Italian restaurant. Am venit acasă după ce am mâncat la restaurantul italian. Again, it can be a sentence about myself or about us. It's the same form of the verb. Am venit, am mâncat. A gândi, to think. A gândi, to think. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. He couldn't think of any other possibility. El nu a putut gândi nicio altă posibilitate. A privi, to look. A privi, to look. Hai să mergem să privim apusul. Let's go look at the sunset. Hai să mergem să privim apusul. A vrea, to want. A vrea, to want. Astăzi vreau să stau acasă. Today I want to stay home. Astăzi vreau să stau acasă. A da, to give. A da, to give. I-am dat un cadou de ziua ei. I gave her a present for her birthday. I-am dat un cadou de ziua ei. A folosi, to use. A folosi, to use. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. The girl used my cell to call her mother. Fata a folosit telefonul meu mobil ca să o sune pe mama ei. Hello, Mom. I love you. Bye. So in Romanian, of course, it's okay to say my mobile phone, telefonul meu mobil. But sometimes, because we want to make like economy word, we might just say mobile. So you can use my mobile. Poți folosi mobilul meu, my mobile. And it means mobile phone. So you can choose your words. Long version or economic version. It's the same meaning. A ieși, to go out. A ieși, to go out. Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. It was too cold to go out to meet their friends.
Era prea frig pentru a ieși să se întâlnească cu prietenii lor. A lucra. To work. A lucra. To work. Va fi atât de distractiv să lucrez la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. It will be so much fun to work with all my friends on this project. Va fi atât de distractiv să lucrez la proiectul acesta împreună cu toți prietenii mei. A intra. To enter. A intra. To enter. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. Please wait until your father enters the main gate. Te rog, așteaptă până când tatăl tău va intra pe poarta principală. A simți. To feel. A simți. To feel. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. After she left, Alex began to feel very sad. După ce ea a plecat, Alex începuse să se simtă foarte trist. A încerca. To try. A încerca. To try. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. The dog tried to bite and scratch me. Câinele a încercat să mă muște și să mă zgârie. Oh my. A pleca. To leave. Our next verb, a pleca, to leave. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. After the last fight, she was ready to leave the city. După ultima ceartă, ea a fost pregătită să plece din oraș. A suna. To call. A suna. To call. Te rog, nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget to call the doctor to cancel my appointment. Te rog, nu uita să îl suni pe doctor pentru a-mi anula programarea. Please don't forget. A alerga. To run. A alerga. To run. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. My husband asked me if I wanted to run with him in the park. Soțul meu m-a întrebat dacă vreau să alerg cu el în parc. A locui. To live. And our last verb for today, a locui. To live. Locuiesc aproape de pădure. I live close to the forest. Locuiesc aproape de pădure. I wish. Hi everyone, my name is Larissa, and today we are going to learn the 10 must-know autumn vocabulary. Here we go. Pulover, sweater. Our first word, pulover, sweater. Aceste pulovere sunt foarte elegante. These sweaters are very elegant. Aceste pulovere sunt foarte elegante. For English speakers, I believe pullover, sweater, is easy to remember because you just pull something over. You pull it over. So, pullover, sweater. Ploios, rainy. Our next word is ploios. It means rainy, ploios. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. Storms during the rainy season can cause delays. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. That happens quite often, doesn't it? Vântos, windy. Our next word, vântos, windy. În luna martie va fi vreme vântoasă, dar caldă. In March, the weather will be warm, but windy. În luna martie, vremea va fi vântoasă, dar caldă. Răcoros, cool. Our next word, răcoros, cool. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Because of the cool weather, the driving conditions were difficult. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Toamnă, autumn. Our next word is toamnă, autumn. My favorite season. Raportul final va fi gata la toamnă. The final report will be ready in the autumn.
Raportul final va fi gata la toamnă. This is a very funny expression in Romanian. My family usually uses it when they want to say that something will never happen. So, when are you going to clean your room? In autumn. That's never going to happen or something like that. So, it's a funny expression. Rece, cold. So, in autumn, the weather gets cold. Therefore, our next word will be rece, cold. For example, puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Put your finger in cold water for 5 minutes. Puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Castană, chestnut. Castană, chestnut. Această prăjitură cu castane este delicioasă. This chestnut cake is delicious. Această prăjitură cu castane este delicioasă. So we usually use more than one chestnut in a cake. That's why we say the plural form, prăjitură cu castane. Singular form, castană. Plural form, castane. Do you like chestnut cake? Cămașă cu mânecă lungă. Long-sleeved shirt. Our next word, cămașă cu mânecă lungă. Long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. It's too hot to wear a long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. Frunze căzătoare. Falling leaves. Next is frunze căzătoare. Falling leaves. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. The falling leaves are protecting the roots of my plants. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. We have an expression in Romanian when there are a lot of falling leaves on the ground, and we say it looks like a carpet, like a Persian carpet. So we use this expression to talk about the beauty of an autumn scenery. Frunză, leaf. For our last word, we have frunză. One leaf, frunză. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. The dog plays with a pile of dead leaves. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. So one leaf, it's frunză, o frunză, and the plural form frunze. Frunză, frunze. There it is. When learning a new language, we sometimes have a hard time with things like procrastination, discouragement, or failure. But don't panic. With a good strategy, you'll be able to overcome these difficulties. Are you ready to discover the 4 habits of successful learners? Number 1, optimize your time. When learning a language, it's important to dedicate time to your studies regularly, even if sometimes it's difficult. You're busy with school, work, family, or friends. But you can spread out your learning throughout the day. Study whenever you have small gaps of time in your busy schedule. This can be when you're on the metro, on your lunch break, or while you're exercising. Our podcast learning format fits perfectly into your tight schedule. Number 2, consistency with your chosen method. There are a lot of options when it comes to courses and learning materials. Switching from one method to another can confuse you and disrupt your progress. Focusing on one learning method will make a difference. Our method has been created and optimized by real teachers, so you can stick to it with confidence. Number 3, use your language background. Many languages share some commonalities. You can find words that look or sound similar, or even share the same grammar structure. A little bit of language background will give you an edge while learning. Number 4, study continuously. People are excited when they start learning a new language. The enthusiasm usually lasts until the first roadblock. This can lead to discouragement and procrastination. But don't burn yourself out. Learning a language is a marathon, not a sprint. Don't try to learn it all at once. Break things down into more digestible chunks. Learning step by step might feel slow, but it's an efficient way to learn a language. With patience, motivation, and good resources, you'll master the language. Remember, you can't learn a language overnight. But with motivation and these daily lessons, you'll be on the road to fluency. Give it a try now. Sign up for your account. Just click the link in the description. 10 must-know autumn vocabulary. Here we go.
pulover, sweater. Our first word, pulover, sweater. Aceste pulovere sunt foarte elegante. These sweaters are very elegant. Aceste pulovere sunt foarte elegante. For English speakers, I believe pulover, sweater, is easy to remember because you just pull something over. You pull it over. So pulover, sweater. Ploios, rainy. Our next word is ploios. It means rainy, ploios. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. Storms during the rainy season can cause delays. Furtunile din timpul sezonului ploios pot cauza întârzieri. That happens quite often, doesn't it? Vântos, windy. Our next word, vântos, windy. În luna martie va fi vreme vântoasă, dar caldă. In March, the weather will be warm, but windy. În luna martie, vremea va fi vântoasă, dar caldă. Răcoros, cool. Our next word, răcoros, cool. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Because of the cool weather, the driving conditions were difficult. Din cauza vremii răcoroase, condițiile de condus au fost dificile. Toamnă, autumn. Our next word is toamnă, autumn. My favorite season. Raportul final va fi gata la toamnă. The final report will be ready in the autumn. Raportul final va fi gata la toamnă. This is a very funny expression in Romanian. My family usually uses it when they want to say that something will never happen. So, when are you going to clean your room? In autumn. That's never going to happen or something like that. So, it's a funny expression. Rece, cold. So, in autumn, the weather gets cold. Therefore, our next word will be rece, cold. For example, puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Put your finger in cold water for 5 minutes. Puneți degetul în apă rece pentru 5 minute. Castană, chestnut. Castană, chestnut. Această prăjitură cu castane este delicioasă. This chestnut cake is delicious. Această prăjitură cu castane este delicioasă. So we usually use more than one chestnut in a cake. That's why we say the plural form, prăjitură cu castane. Singular form, castană. Plural form, castane. Do you like chestnut cake? Cămașă cu mânecă lungă. Long-sleeved shirt. Our next word, cămașă cu mânecă lungă. Long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. It's too hot to wear a long-sleeved shirt. Este prea cald ca să porți o cămașă cu mânecă lungă. Frunze căzătoare. Falling leaves. Next is frunze căzătoare. Falling leaves. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. The falling leaves are protecting the roots of my plants. Frunzele căzătoare protejează rădăcinile plantelor mele. We have an expression in Romanian when there are a lot of falling leaves on the ground and we say it looks like a carpet, like a Persian carpet. So we use this expression to talk about the beauty of an autumn scenery. Frunză, leaf. For our last word, we have frunză. One leaf, frunză. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. The dog plays with a pile of dead leaves. Câinele se joacă cu un morman de frunze moarte. So one leaf, it's frunză, o frunză, and the plural form frunze. Frunză, frunze. There it is. When learning a new language, we sometimes have a hard time with things like procrastination, discouragement, or failure. But don't panic. With a good strategy, you'll be able to overcome these difficulties. Are you ready to discover the 4 habits of successful learners? Number 1, optimize your time.
When learning a language, it's important to dedicate time to your studies regularly, even if sometimes it's difficult. You're busy with school, work, family, or friends, but you can spread out your learning throughout the day. Study whenever you have small gaps of time in your busy schedule. This can be when you're on the metro, on your lunch break, or while you're exercising. Our podcast learning format fits perfectly into your tight schedule. Number 2, consistency with your chosen method. There are a lot of options when it comes to courses and learning materials. Switching from one method to another can confuse you and disrupt your progress. Focusing on one learning method will make a difference. Our method has been created and optimized by real teachers, so you can stick to it with confidence. Number 3, use your language background. Many languages share some commonalities. You can find words that look or sound similar, or even share the same grammar structure. A little bit of language background will give you an edge while learning. Number 4, study continuously. People are excited when they start learning a new language. The enthusiasm usually lasts until the first roadblock. This can lead to discouragement and procrastination. But don't burn yourself out. Learning a language is a marathon, not a sprint. Don't try to learn it all at once. Break things down into more digestible chunks. Learning step by step might feel slow, but it's an efficient way to learn a language. With patience, motivation, and good resources, you'll master the language. Remember, you can't learn a language overnight, but with motivation and these daily lessons, you'll be on the road to fluency. Give it a try now. Sign up for your account. Just click the link in the description. Accountant. Contabil. Contabil. Actor. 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 Advertisement. Publicitate. Publicitate. Confirm. A confirma. A confirma. Construction worker. Constructor. Constructor. Cook. Bucătar. Bucătar. Copier. Copiator. Copiator. Cost. Preț. Preț. Coworker. Coleg. Coleg. Credit. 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 Customer. Client. Client. Database. Bază de date. Bază de date. Debt. Creanță. Creanță. Decision. Decizie. Decizie. Decrease. A scădea. A scădea. Degree. Licență. Licență. Dentist. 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 Department. Departament. Departament. Department. Departament. Departament. Desk. Birou. Birou. Dictionary. Dicționar. Dicționar. Director. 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 To discount. A reduce. A reduce. Dissertation. Teză. Teză. Distribution.
Distribuire. Distribuire. Doctor. Doctoriță. Doctoriță. Doctorate. Doctorat. Doctorat. Document. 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 Dormitory. Dormitor. Dormitor. Driver. Șofer. Șofer. Economics. Științe economice. Științe economice. Education. Educație. Educație. Elementary school. Școală primară. Școală primară. Employee. Angajat. Angajat. Employer. Angajator. Angajator. Employment. Angajare. Angajare. Engineer. Inginer. Inginer. Enterprise. Întreprindere. Întreprindere. Eraser. Radieră. Radieră. Essay. Eseu. Eseu. Exam. Examen. Examen. Executive. Director. Director. Experience. Experiență. Experiență. Experiment. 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 Facility. Centru. Centru. Factory. Fabrică. Fabrică. Factory worker. Muncitoare în fabrică. Muncitoare în fabrică. Fair. Târg. Târg. Farmer. Fermier. Fermier. Field. Câmp. Câmp. Final. Teste finale. Teste finale. Firefighter. Pompier. Pompier. Flight attendant. Stewardesă. Stewardesă. Folder. Dosar. Dosar. Geography. Geografie. Geografie. Glue. Lipici. Lipici. Goal. Obiectiv. Obiectiv. Goods. Bunuri. Bunuri. Grade. Notă. Notă. Gym. Sală de sport. Sală de sport. Headquarters. Sediu. Sediu.
high school. Liceu. Liceu. Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. A table for 5. O masă pentru 5 persoane. O masă pentru 5 persoane. Absolutely. Absolut. Absolut. All right. În regulă. În regulă. Are you on Facebook? Ai cont pe Facebook? Ai cont pe Facebook? Awesome. Grozav. Grozav. Bye. Pa. Pa. Bye-bye! Pa, pa. Pa, pa. Can I borrow this? Pot să împrumut asta? Pot să împrumut asta? Can I have a bag, please? Pot să primesc o geantă? Pot să primesc o geantă? Can I have a receipt, please? Pot să primesc o chitanță, vă rog? Pot să primesc o chitanță, vă rog? Can I sit here? Pot să stau aici? Pot să stau aici?
Can you download this file? Puteți descărca acest fișier? Puteți descărca acest fișier? Check. Nota vă rog. Nota vă rog. Congratulations. Felicitări! Felicitări! Could I have your attention, please? Mă ascultați puțin, vă rog? Mă ascultați puțin, vă rog? Delicious. Delicios. Delicios. Do you need anything? Aveți nevoie de ceva? Aveți nevoie de ceva? Do you speak English? Vorbiți engleza? Vorbiți engleza? Do you understand? Înțelegi? Înțelegi? Does this bus go to? Acest autobuz merge la... Acest autobuz merge la... Don't mention it. Pentru puțin. Pentru puțin. Don't worry. Nicio grijă. Nicio grijă. Everything is great. Totul este minunat. Totul este minunat. Excuse me. Mă scuzați. Mă scuzați. Good afternoon. Bună ziua! Bună ziua! Good evening. Bună seara. Bună seara. Good morning. Bună dimineața! Bună dimineața! Good night. Noapte bună. Noapte bună. Goodbye. La revedere! La revedere! Happy birthday. La mulți ani. La mulți ani. Hello. Bună ziua! Bună ziua! Help. Ajutor. Ajutor. Hi. Bună. Bună. Hold on. Așteptați puțin. Așteptați puțin. How are you? Ce faci? Ce faci?
How do you do? Ce mai faci? Ce mai faci? How do you pronounce this? Cum pronunți asta? Cum pronunți asta? How have you been? Ce mai faci? Ce mai faci? How is it? Cum e? Cum e? How many people are there in your family? Câte persoane sunt la voi în familie? Câte persoane sunt la voi în familie? How much is it to? Cât costă până la... Cât costă până la... How much is this? Cât costă aceasta? Cât costă aceasta? How much? Cât costă? Cât costă? How old are you? Câți ani ai? Câți ani ai? How is your day? Cum a fost azi? Cum a fost azi? How's the weather? Cum e vremea? Cum e vremea? Hurry up. Grăbește-te! Grăbește-te! I don't like it. Nu-mi place. Nu-mi place. I don't understand. Nu înțeleg. Nu înțeleg. I like it. Îmi place. Îmi place. I lost my phone. Mi-am pierdut telefonul. Mi-am pierdut telefonul. I need. Am nevoie de. Am nevoie de. I understand. Înțeleg. Înțeleg. I'd like this. Îmi place asta. Îmi place asta. I'll have this. Am să iau asta. Am să iau asta. I'll have time next week. Am timp săptămâna asta. Am timp săptămâna asta.
I'm allergic to shrimp. Sunt alergic la creveți. Sunt alergic la creveți. I'm at home. Sunt acasă. Sunt acasă. I'm busy this week. Sunt ocupat săptămâna asta. Sunt ocupat săptămâna asta. I'm fine. Bine. Bine. I'm from. Sunt din. Sunt din. I'm full. Sunt plin. Sunt plin. I'm good. Sunt bine. Sunt bine. I'm sorry. Îmi pare rău. Îmi pare rău. Is that it? Asta este tot? Asta este tot? It's difficult. Este dificil. Este dificil. It's okay. Este ok. Este ok. It's really good. Este foarte bun. Este foarte bun. It's sunny. Este însorit. Este însorit. It's true. E adevărat. E adevărat. I've heard a lot about you. Am auzit multe despre tine. Am auzit multe despre tine. Just a minute, please. Numai un minut, vă rog. Numai un minut, vă rog. Long time no see. Nu ne-am văzut de mult. Nu ne-am văzut de mult. Make yourself at home. Faceți-vă comozi. Faceți-vă comozi. May I sit here? Pot să stau aici? Pot să stau aici? My name is. Numele meu este. Numele meu este. Nice to meet you. Încântat de cunoștință. Încântat de cunoștință.
No problem. Nicio problemă. Nicio problemă. No. Nu. Nu. Once again, please. Încă o dată, vă rog. Încă o dată, vă rog. Please forgive me. Vă rog să mă iertați. Vă rog să mă iertați. Please have a seat. Luați loc, vă rog. Luați loc, vă rog. Please write it down. Vă rog să notați. Vă rog să notați. Please? Vă rog. Vă rog. Really? Serios? Serios? Same for me. La fel și pentru mine. La fel și pentru mine. Shut up. Taci. Taci. Slower, please. Mai încet, vă rog. Mai încet, vă rog. So, what's new? Deci ce este nou? Deci ce este nou? Sorry to keep you waiting. Îmi pare rău că te-am făcut să aștepți. Îmi pare rău că te-am făcut să aștepți. Sounds great. Sună minunat. Sună minunat. Stop here, please. Opriți aici, vă rog. Opriți aici, vă rog. Thank you very much. Mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos. Thank you. Mulțumesc. Mulțumesc. Thanks. Mulțumesc. Mulțumesc. That jacket looks nice on you. Îți stă bine cu jacheta aceea. Îți stă bine cu jacheta aceea. This is for you. Asta este pentru tine. Asta este pentru tine. This weekend I'm going to the movies. În acest weekend merg la film. În acest weekend merg la film. We're meeting someone. Ne întâlnim cu cineva. Ne întâlnim cu cineva. What are you doing here? Ce faci aici? Ce faci aici? What are you doing this weekend? Ce faci weekendul acesta? Ce faci weekendul acesta? What are you doing? Ce faci? Ce faci? What do you do? Ce faci? Ce faci? What do you feel like eating? Ce vrei să mănânci? Ce vrei să mănânci?
What do you want? Ce vrei? Ce vrei? What happened? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? What time does it open? La ce oră se deschide? La ce oră se deschide? What time is it? Cât este ceasul? Cât este ceasul? What would you like to drink? Ce ați dori să beți? Ce ați dori să beți? What's for dinner? Ce avem la cină? Ce avem la cină? What's the next stop? Care este următoarea oprire? Care este următoarea oprire? What's the temperature? Cum este vremea? Cum este vremea? What's this? Ce este aceasta? Ce este aceasta? What's wrong? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? What's your favorite website? Care este site-ul tău preferat? Care este site-ul tău preferat? What's your name? Cum te numești? Cum te numești? When is your birthday? Când este ziua ta? Când este ziua ta? When will the plane leave? Când va decola avionul? Când va decola avionul? Where are we going? Unde mergem? Unde mergem? Where are you from? De unde ești? De unde ești? Where do you live? Unde locuiești? Unde locuiești? Where do you work? Unde lucrezi? Unde lucrezi? Where is it? Unde este? Unde este? Where is the bathroom? Unde este toaleta? Unde este toaleta? Who is it? Cine este? Cine este? Who's going? Cine merge? Cine merge? Why are you late? De ce ai întârziat? De ce ai întârziat? Yes, I do. Da, am. Da, am. Yes. Da. Da. You have good taste. Ai gusturi bune. Ai gusturi bune. You look gorgeous. Arăți minunat. Arăți minunat. Your smile is beautiful. Zâmbetul tău este frumos. Zâmbetul tău este frumos. You're handsome. Ești frumos. Ești frumos. You're smart.
Ești deștept. Ești deștept. You're welcome. Ești binevenit. Ești binevenit. Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Romanian. Hi everybody! My name is Larissa. Welcome to the 800 Core Romanian Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Romanian. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at RomanianPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Romanian. Okay, let's get started. First is Bună ziua! Hello! Bună ziua! Bună ziua! Hello! Bună ziua! Ce doriți să cumpărați? Hello! What do you wish to buy? Bună ziua! Ce doriți să cumpărați? Mă scuzați. Excuse me? Mă scuzați. Mă scuzați. Excuse me? Excuse me. Mă scuzați, vă rog. Excuse me, please. Mă scuzați, vă rog. Îmi pare rău. I'm sorry. Îmi pare rău. Îmi pare rău. I'm sorry. Îmi pare rău. Nu înțeleg franceza. I'm sorry. I don't understand French. Îmi pare rău. Nu înțeleg franceza. Noapte bună. Good night. Noapte bună. Noapte bună. Good night. Noapte bună, domnule. Good night, sir. Noapte bună, domnule. Încântat de cunoștință. Nice to meet you. Încântat de cunoștință. Încântat de cunoștință. Nice to meet you. Încântat de cunoștință, domnule. Nice to meet you, sir. Încântat de cunoștință, domnule. Ce faci? How are you? Ce faci? Ce faci? How are you? Bună! Ce faci? Hi! How are you? Bună! Ce
faci? Da. Yes. Da. Da. Yes. Da, ea este mama mea. Yes, she is my mother. Da, ea este mama mea. Nu. No. Nu. Nu. No. Nu. Încă nu am mâncat. No, I haven't eaten yet. Nu. Încă nu am mâncat. Mulțumesc. Thank you. Mulțumesc. Mulțumesc. Thank you. Mulțumesc, dar nu am comandat asta. Thank you, but I didn't order this. Mulțumesc, dar nu am comandat asta. Eu sunt. Eu sunt. Eu sunt. Eu sunt Ana, noua ta colegă. I'm Anna, your new colleague. Eu sunt Ana, noua ta colegă. La revedere! Goodbye! La revedere! La revedere! Goodbye! La revedere! Sper să ne revedem! Goodbye! See you again! La revedere! Sper să ne revedem. Rău. Bad. Rău. Rău. Bad. El este un băiat rău. He's a bad boy. El este un băiat rău. Bun. Good. Bun. Bun. Good. Legumele sunt bune pentru tine. Vegetables are good for you. Legumele sunt bune pentru tine. Drăguț. Pretty. Drăguț. Drăguț. Pretty. Ești foarte drăguț. You are very pretty. Ești foarte drăguț. Urât. Ugly. Urât.
urât. Ugly. Acela este un câine foarte urât. That is a very ugly dog. Acela este un câine foarte urât. Ușor. Easy. Ușor. Ușor. Easy. Este ușor să vorbești româna? Is it easy to speak Romanian? Este ușor să vorbești româna? Dificil. Difficult. Dificil. Dificil. Difficult. Engleza este dificilă. English is difficult. Engleza este dificilă. Aproape. Near. Aproape. Aproape. Near. Locuiesc aproape de universitate. I live near the university. Locuiesc aproape de universitate. Departe. Far. Departe. Departe. Far. Nu merge prea departe, te rog. Don't go too far, please. Nu merge prea departe, te rog. Mic. Small. Mic. Mic. Small. Mașina este mică, dar puternică. The car is small, but it's very powerful. Mașina este mică, dar puternică. Remember, the goal of this series is to build a vocabulary of the 800 most common words and phrases in Romanian. If that sounds like a lot, don't worry, we can help you. Click the link in the description to access the full list. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources at RomanianPod1on1.com. See you next time! Arrivedere! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Alive. Viu. Viu. Angry. Nervos. Nervos. Anxious. Nerăbdător. Nerăbdător. Bad. Râu. Râu.
Beautiful. Frumoasă. Frumoasă. Best. Cel mai bun. Cel mai bun. Big. Mare. Mare. Bitter. Amar. Amar. Boring. Plictisitor. Plictisitor. Bright. Luminos. Luminos. Busy. Ocupat. Ocupat. Calm. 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 Cheap. Ieftin. Ieftin. Clean. Curat. Curat. Cloudy. Înnorat. Înnorat. Cold. Frig. Frig. Cool. Rece. Rece. Cute. Drăguț. Drăguț. Dark. Închis. Închis. Delicious. Delicios. Delicios. Different. Diferit. Diferit. Difficult. Dificil. Dificil. Dirty. Murdar. Murdar. Disgusting. Desgustător. Desgustător. Dissatisfied. Nesatisfăcut. Nesatisfăcut. Early. Devreme. Devreme. Easy. Ușor. Ușor. Embarrassed. Stânjenit. Stânjenit. Excited. Încântat. Încântat. Exciting. Emoționant. Emoționant. Expensive. Scump. Scump. Famous. Faimoasă. Faimoasă. Far. Departe. Departe. Foreign. Străin. Străin. Free. Gratis. Gratis. Fool. A fi sătul. A fi sătul. Funny. Amuzant. Amuzant. Good. Bun. Bun. Great. Pe cinste. Pe cinste. Happy. Fericit. Fericit. Hard. Tare. Tare. Heavy. Greu. Greu.
High. Înalt. Înalt. Hot. Cald. Cald. Humid. Umed. Umed. Hungry. A îți fi foame. A îți fi foame. Important. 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 Intelligent. Inteligent. Inteligent. Interesting. Interesant. Interesant. Kind. Amabil. Amabil. Large. Larg. Larg. Late. Târziu. Târziu. Light. Ușor. Ușor. Lively. Animat. Animat. Long. Lung. Lung. Loud. Zgomotos. Zgomotos. Low. Jos. Jos. Married. Căsătorit. Căsătorit. Mean. Râu. Râu. Narrow. Îngust. Îngust. Near. Aproape. Aproape. Nervous. Nerăbdător. Nerăbdător. New. Nou. Nou. Nice. Frumos. Frumos. Old. Vechi. Vechi. Painful. Dureros. Dureros. Poor. Sărac. Sărac. Quiet. Liniștit. Liniștit. Rainy. Ploios. Ploios. Relaxing. Relaxant. Relaxant. Rich. Bogat. Bogat. Right. Corect. Corect. Sad. Trist. Trist. Salty. Sărat. Sărat. Same. Identic. Identic. Satisfied. Satisfăcut. Satisfăcut. Scary. Înfricoșător. Înfricoșător. Serious. Serioasă. Serioasă. Short. Scurt. Scund. Scurt. Scund. Shy. Timid. Timid. Single.
Singur. Singur. Small. Mic. Mic. Soft. Moale. Moale. Sour. Acru. Acru. Special. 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 Spicy. Picant. Picant. Strong. Puternic. Puternic. Sunny. Însorit. Însorit. Sure. Sigur. Sigur. Sweet. Dulce. Dulce. Tall. Înalt. Înalt. Thirsty. Ați fi sete. Ați fi sete. Tired. Obosit. Obosit. True. Adevărat. Adevărat. Ugly. Urât. Urât. Warm. Cald. Cald. Weak. Slab. Slab. Wide. Lat. Lat. Windy. Vânt puternic. Vânt puternic. Wrong. Greșit. Greșit. Young. Tânăr. Tânăr. These are intermediate phrases that you can use in everyday life. You can use them when you travel, at work, or for your studies. They are for asking and answering questions. So after you learn these phrases, check out the link in the description where you can make an account at RomanianPod1on1.com and practice your Romanian even more. Alright, let's get started. Aș vrea să merg la. I'd like to go to. Aș vrea să merg la. Aș vrea să merg la. Este un bancomat prin apropiere? Is there an ATM nearby? Este un bancomat prin apropiere? Este un bancomat prin apropiere? Te rog, spune-mi mai multe despre. Please tell me more about. Te rog, spune-mi mai multe despre. Te rog, spune-mi mai multe despre. Ai gusturi bune. You have good taste. Ai gusturi bune. Ai gusturi bune. Ai timp sâmbătă viitoare? Do you have time next Saturday? Ai timp sâmbătă viitoare? Ai timp sâmbătă viitoare? Am întârziat din cauză că nu a venit autobuzul. I'm late because the bus did not show up. Am întârziat din cauză că nu a venit autobuzul. Am întârziat din cauză că nu a venit autobuzul. Liniște, vă rog. Please keep quiet. Liniște, vă
rog. Liniște, vă rog. Aveți o întrebare? Do you have a question? Aveți o întrebare? Aveți o întrebare? Nu mă simt bine. Pot fi scuzat astăzi? I don't feel well. Can I be excused for the day? Nu mă simt bine. Pot fi scuzat astăzi? Nu mă simt bine. Pot fi scuzat astăzi? Ce îmi recomandați? What do you recommend? Ce îmi recomandați? Ce îmi recomandați? Acest fel de mâncare conține... Does this dish contain any... Acest fel de mâncare conține... Acest fel de mâncare conține... Nu pot să mănânc, beau... I can't eat, drink... Nu pot să mănânc, beau. Nu pot să mănânc, beau. Îmi place să. I like to. Îmi place să. Îmi place să. Cum este vremea? How's the weather? Cum este vremea? Cum este vremea? Mi-am pierdut. I lost my... Mi-am pierdut. Mi-am pierdut. Pot să stau aici? Can I sit here? Pot să stau aici? Pot să stau aici? Aveți o... Do you have a... Aveți o... Aveți o... Mă uit după... I'm looking for... Mă uit după... Mă uit după... Adresa mea de e-mail este... My email address is... Adresa mea de e-mail este... Adresa mea de e-mail este... Cu ce te ocupi? What do you do? Cu ce te ocupi? Cu ce te ocupi? Am fost la cinema. I went to the cinema. Am fost la cinema. Am fost la cinema. Intrați. Come in. Intrați. Intrați. Cântecul meu preferat este... My favorite song is... Cântecul meu preferat este... Cântecul meu preferat este... Ce gen de muzică îți place? What kind of music do you like? Ce
gen de muzică îți place? Ce gen de muzică îți place? La mulți ani! Happy birthday! La mulți ani! La mulți ani! Now, let's take a look at some conversational phrases. Listen to the dialogue. Cu ce te ocupi? Sunt un artist. Listen to it again, now with the English translation. Cu ce te ocupi? What do you do? Sunt un artist. I'm an artist. First of all, you need to learn how to say, what do you do? That's. Cu ce te ocupi? Listen to it again. Cu ce te ocupi? Cu ce te ocupi? This Romanian sentence literally translates into, what do you do for work? But it means, what do you do in English? Now, how do you answer this question? This is the pattern you'll need. Sunt. Your occupation. I'm an, your occupation. For example, I'm an artist. Sunt un artist. Sunt un artist. Here are a few more professions you can use with the same pattern. Police officer. Polițist. Polițist. Polițistă. Polițistă. Teacher. Profesor. Profesor. Profesoară. Profesoară. Doctor. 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 Doctoriță. Doctoriță. Engineer. Inginer. Inginer. Ingineră. Ingineră. Now, listen to some examples. Cu ce te ocupi? Sunt profesor. Cu ce te ocupi? Sunt doctor. Cu ce te ocupi? Sunt inginer. Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, what do you do? Cu ce te ocupi? Imagine you're a doctor. Do you remember how to say, doctor? Doctor. Doctor. Say, I'm a doctor. Sunt doctor. Now answer the question saying that you are a doctor. Cu ce te ocupi? Sunt doctor. Now, imagine you're a teacher. Do you remember how to say teacher? Profesor. Profesor. Say, I'm a teacher. Sunt profesor. Now, answer the question saying that you are a teacher. Cu ce te ocupi? Sunt profesor. Now, imagine you're an engineer. Do you remember how to say engineer? Inginer. Inginer. Say, I'm an engineer.
Sunt inginer. Now, answer the question saying that you are an engineer. Cu ce te ocupi? Sunt inginer. Well done! In this lesson, you learn new occupation-related vocabulary and phrases you can use in your everyday life. You are now able to talk about your job like a native speaker. Un profesor vorbește cu elevii săi. Ce vor lua elevii cu ei? Mâine mergem la un muzeu. Luați la voi un creion și un carnețel și ceva de băut. Vom servi prânzul la restaurantul muzeului, astfel că nu este necesar să vă luați sandvișuri la voi. Dar o umbrelă? Este posibil să plouă. Vă rog să luați una la voi. Bine. Ce vor lua elevii cu ei? Un profesor vorbește cu elevii săi. Ce vor lua elevii cu ei? Mâine mergem la un muzeu. Luați la voi un creion și un carnețel și ceva de băut. Vom servi prânzul la restaurantul muzeului, astfel că nu este necesar să vă luați sandvișuri la voi. Dar o umbrelă? Este posibil să plouă. Vă rog să luați una la voi. Bine. Un bărbat și o femeie discută. Când vor merge la masaj? Prietena mea tocmai a deschis un nou salon pentru masaj. Un salon pentru masaj? Vreau să merg. Ai timp sâmbătă? Sâmbătă am treabă. Ce zici de duminică? Salonul este închis duminica. Atunci, ce zici de vineri? Bine. Când vor merge la masaj? Un bărbat și o femeie discută. Când vor merge la masaj? Prietena mea tocmai a deschis un nou salon pentru masaj. Un salon pentru masaj? Vreau să merg. Ai timp sâmbătă? Sâmbătă am treabă. Ce zici de duminică? Salonul este închis duminica. Atunci, ce zici de vineri? Bine. O femeie vorbește cu un vânzător. La ce etaj merge femeia acum? Scuzați-mă, unde sunt hainele pentru femei? La etajele 3, 4 și 5. La care dintre ele sunt paltoanele? La etajul 4. Liftul este acolo. La etajul 4? Vă mulțumesc! La ce etaj merge femeia acum? O femeie vorbește cu un vânzător. La ce etaj merge femeia acum? Scuzați-mă, unde sunt hainele pentru femei? La etajele 3, 4 și 5. La care dintre ele sunt paltoanele? La etajul 4. Liftul este acolo. La etajul 4? Vă mulțumesc! Un bărbat și o femeie discută. Unde este cheia? Unde este cheia de la apartament? Am lăsat-o pe masă. Nu este acolo. Caută sub masă. Nu e. Nu este nici în buzunar. Oh, era în geantă. Unde este cheia? Un bărbat și o femeie discută. Unde este cheia? Unde este cheia de la apartament? Am lăsat-o pe masă. Nu este acolo. Caută sub masă. Nu e. Nu este nici în buzunar. Oh, era în geantă. Un bărbat și o femeie discută. Când pictează bărbatul? Pictezi în fiecare zi? Da, de la 9 dimineața până la 7 seara. De la 9 la 7? Sunt 10 ore?
Păi da, aceasta este meseria mea. Când pictează bărbatul? Un bărbat și o femeie discută. Când pictează bărbatul? Pictezi în fiecare zi? Da, de la 9 dimineața până la 7 seara. De la 9 la 7? Sunt 10 ore? Păi da, aceasta este meseria mea. Un bărbat și o femeie discută despre rechizite de birou. Ce va comanda bărbatul? Trebuie să verifici stocul rechizitelor noastre de birou și să faci comandă de articolele de care avem nevoie o dată pe lună. Să verificăm împreună, de data asta folosind această listă. Mulțumesc. Atunci să începem cu hârtia. Se pare că a mai rămas doar un top. Folosim foarte multă hârtie în fiecare zi, așa că hai să comandăm încă 2 topuri. Bine, imprimanta nu mai are cerneală colorată. Ar trebui să comandăm? Asta nu este o problemă, deoarece nu imprimăm documente color. Nu? Bine. Se pare că unele marcare pentru tabla albă mai au puțină cerneală. Da, acestea trebuie înlocuite. Beneficiem de o reducere dacă comandăm un set de 5 marcare, așa că hai să o facem. Bine. Am putea comanda în același timp un mouse? Mouse-ul meu reacționează cu întârziere. Ei bine, cred că e din cauză că se termină bateria. Să verificăm stocul de baterii și să comandăm în cazul în care nu avem prea multe. Sigur. Ei bine, avem 3 baterii aici. Poți să iei 2 de aici pentru mouse-ul tău, dar cumpără un set de 6 baterii în loc. Ce va comanda bărbatul? Un bărbat și o femeie discută despre rechizite de birou. Ce va comanda bărbatul? Trebuie să verifici stocul rechizitelor noastre de birou și să faci comandă de articolele de care avem nevoie o dată pe lună. Să verificăm împreună, de data asta folosind această listă. Mulțumesc. Atunci să începem cu hârtia. Se pare că a mai rămas doar un top. Folosim foarte multă hârtie în fiecare zi, așa că hai să comandăm încă 2 topuri. Bine. Imprimanta nu mai are cerneală colorată. Ar trebui să comandăm? Asta nu este o problemă, deoarece nu imprimăm documente color. Nu? Bine. Se pare că unele marcare pentru tabla albă mai au puțină cerneală. Da, acestea trebuie înlocuite. Beneficiem de o reducere dacă comandăm un set de 5 marcare, așa că hai să o facem. Bine. Am putea comanda în același timp un mouse? Mouse-ul meu reacționează cu întârziere. Ei bine, cred că e din cauză că se termină bateria. Să verificăm stocul de baterii și să comandăm în cazul în care nu avem prea multe. Sigur. Ei bine, avem 3 baterii aici. Poți să iei 2 de aici pentru mouse-ul tău, dar cumpără un set de 6 baterii în loc. Un bărbat și o femeie își planifică traseul de vizită a obiectivelor turistice. Care va fi ordinea plimbărilor lor prin oraș? Ce traseu vom alege mâine? Mi-ar plăcea să mergem la muzeu, la castel și la observator. Vreau să cumpăr și niște suveniruri pe drum. Muzeul este deschis de la ora 8 la 6, iar castelul de la 9 până la 4, iar observatorul se pare că e deschis de la 9 dimineața până la 9 seara. La castel se organizează de 2 ori pe zi tururi speciale cu ghid, începând de la prânz și până la ora 2. Mi-aș dori să mă alătur unui tur de acest fel. Cred că trebuie să te programezi în avans pentru un asemenea tur.
Poți verifica pe internet? Da. Acelea cu începere de la ora prânzului sunt deja toate ocupate. Ești de acord să rezervăm unul de la ora 2? Bineînțeles, ne putem alătura acestuia după prânz. Atunci, unde vom merge mai întâi? La muzeu sau la observator? Mi-ar plăcea să admir imaginea nocturnă. Ce ar fi să stăm la castel până la 4, iar apoi să mergem la observator când se întunecă? Bună idee! Bine, atunci hai să luăm prânzul la restaurantul din interiorul muzeului. Apoi putem să mergem să cumpărăm suveniruri înainte să înceapă turul castelului. Da, e un plan perfect! Care va fi ordinea plimbărilor lor prin oraș? Un bărbat și o femeie își planifică traseul de vizită a obiectivelor turistice. Care va fi ordinea plimbărilor lor prin oraș? Ce traseu vom alege mâine? Mi-ar plăcea să mergem la muzeu, la castel și la observator. Vreau să cumpăr și niște suveniruri pe drum. Muzeul este deschis de la ora 8 la 6, iar castelul de la 9 până la 4, iar observatorul se pare că e deschis de la 9 dimineața până la 9 seara. La castel se organizează de 2 ori pe zi tururi speciale cu ghid, începând de la prânz și până la ora 2. Mi-aș dori să mă alătur unui tur de acest fel. Cred că trebuie să te programezi în avans pentru un asemenea tur. Poți verifica pe internet? Da. Acelea cu începere de la ora prânzului sunt deja toate ocupate. Ești de acord să rezervăm unul de la ora 2? Bineînțeles, ne putem alătura acestuia după prânz. Atunci, unde vom merge mai întâi? La muzeu sau la observator? Mi-ar plăcea să admir imaginea nocturnă. Ce ar fi să stăm la castel până la 4, iar apoi să mergem la observator când se întunecă? Bună idee! Bine, atunci hai să luăm prânzul la restaurantul din interiorul muzeului. Apoi putem să mergem să cumpărăm suveniruri înainte să înceapă turul castelului. Da, e un plan perfect! Un bărbat face o plângere cu privire la niște produse cumpărate online. Ce are de gând să schimbe? Da, serviciul clienți. Mă scuzați, tocmai ce mi-au fost livrate produsele cumpărate, dar nu este ceea ce am comandat. Ne pare rău. Ce anume nu corespunde cerințelor dumneavoastră? Am comandat un sacou cu 3 nasturi, dar cel primit are doar 2. Da, probabil că e un alt model. Ne pare foarte rău. Îl vom schimba cât se poate de repede, așa că vă rugăm să ne-l trimiteți pe cel primit cu taxă inversă. Da, de asemenea, acest tricou arată diferit de cel pe care l-am văzut pe pagina dumneavoastră. Nu este produsul la care mă așteptam, așa că aș dori să-l returnez. Care este diferența? Am crezut că e un tricou fără guler, dar s-a dovedit a fi unul polo cu guler. Înțeleg. Ați tăiat deja eticheta de pe el? Da, am tăiat-o, dar chiar nu este ceea ce apare în imagine. Pot totuși să-l returnez? Domnule, avem tricoul acesta ambele modele, cu guler și fără. Conform datelor noastre, dumneavoastră ați ales unul cu guler. Serios? Probabil că am selectat produsul greșit. Putem schimba un produs atâta timp cât are eticheta pe el, dar ar fi mai complicat să o facem dacă o are deja tăiată. Înțeleg. Atunci îmi puteți schimba doar sacoul? Desigur. Și încă o dată ne pare rău pentru inconveniență. Ce are de gând să schimbe? Un bărbat face o plângere cu privire la niște produse cumpărate online. Ce are de gând să schimbe? Da, serviciul clienți. Mă scuzați, tocmai ce mi-au fost livrate produsele cumpărate, dar nu este ceea ce am comandat. Ne pare rău. Ce anume nu corespunde cerințelor dumneavoastră? Am comandat un sacou cu 3 nasturi, dar cel primit are doar 2. Da, probabil că e un alt model. Ne pare foarte rău. Îl vom schimba cât se poate de repede,
așa că vă rugăm să ne-l trimiteți pe cel primit cu taxă inversă. Da, de asemenea, acest tricou arată diferit de cel pe care l-am văzut pe pagina dumneavoastră. Nu este produsul la care mă așteptam, așa că aș dori să-l returnez. Care este diferența? Am crezut că e un tricou fără guler, dar s-a dovedit a fi unul polo cu guler. Înțeleg. Ați tăiat deja eticheta de pe el? Da, am tăiat-o, dar chiar nu este ceea ce apare în imagine. Pot totuși să-l returnez? Domnule, avem tricoul acesta ambele modele, cu guler și fără. Conform datelor noastre, dumneavoastră ați ales unul cu guler. Serios? Probabil că am selectat produsul greșit. Putem schimba un produs atâta timp cât are eticheta pe el, dar ar fi mai complicat să o facem dacă o are deja tăiată. Înțeleg. Atunci îmi puteți schimba doar sacoul? Desigur. Și încă o dată ne pare rău pentru inconveniență. You are exiting a train station when a big notice posted on the bulletin board catches your attention. The notice highlights permanent changes made to the train schedule. How will trains on Fridays be affected? How will trains on Fridays be affected? Trains on Fridays will now start at 6 a.m. and will end at 1 a.m. Vor începe la ora 6 și se vor opri la ora 1. Suddenly you get bad abdominal pain and decide to buy some medicine. What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? What are the instructions regarding the recommended dosage on the label? The label says that daily dosage 2 pills per day after eating. Dozaj zilnic. 2 pastile pe zi după masă. Your condition is not getting better, and you decide to go to the nearby clinic. You receive a medical report. What is the diagnosis?
You receive a medical report. What is the diagnosis? The diagnosis is food poisoning caused by contaminated food. Intoxicație alimentară cauzată de alimente contaminate. You just bought a few items from a local shop online. What information does the website say about the delivery date? What information does the website say about the delivery date? The website says that delivery dates differ depending on the delivery method, but all dates should be calculated from the next working day. Datele de livrare diferă în funcție de metoda de livrare, dar toate datele ar trebui să fie calculate începând cu următoarea zi lucrătoare. The day after ordering an item online, you receive an email notification. How can you track your package? How can you track your package? The email says that you can track your package on this website by logging into your account, and after logging in, click on your order history and enter the order number found in this email. Puteți urmări traseul pachetului dumneavoastră de pe site-ul nostru conectându-vă la contul dumneavoastră. După autentificare, faceți click pe istoricul comenzilor și introduceți numărul de comandă menționat în acest e-mail.
You're reading the instructions of an electronic device you've just bought. What should you do in case of overheating? What should you do in case of overheating? The manual says that if you notice the surface overheating, unplug the device immediately and allow it to cool down before handling again. Dacă observați supraîncălzirea suprafeței, deconectați dispozitivul imediat și lăsați-l să se răcească înainte de a-l manevra din nou. You're reading an event guide and are going to see an upcoming art event. What does the guide say about bringing food to the event? What does the guide say about bringing food to the event? The description reads that if you bring your own food or drinks, they will be confiscated. Dacă aduci cu tine mâncare și băutură, acestea îți vor fi confiscate. You're planning to buy an instant meal. How much water do you add and what do you do once it's added? How much water do you add and what do you do once it's added? You add 100 milliliters of boiling water. Wait 3 to 5 minutes, then stir the contents. Adăugați 100 de mililitri de apă fiartă. Așteptați 3-5 minute, apoi amestecați conținutul.
You're at the clothing store and want to try on a few shirts. How many items are allowed in the fitting room? How many items are allowed in the fitting room? The notice says that a maximum of 3 items per customer are permitted inside the fitting room. Maxim 3 produse per client sunt permise în interiorul cabinei de probă. After paying for your shirt, you notice the return policies printed on the receipt. What items are excluded from the return policy? What items are excluded from the return policy? The sentence means, please note that all sale items are excluded from this policy and are non-return. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.